unde mă, ieși la drum, mă, să pleca. Nu răspund. Stai și cu ce era gâtul? Eu nu cicat omul tot. Eu nu știu. Și o să lăsai mama crie. Și mine mă lăsa. Singuresc. Izvoacă cu zim, la dânsul, mă treacă. Ce rajele? Eu am rămas numai cu toporul. Nici sărnici, nici nica. După Vasile, Vasile. Unde e Vasile? Vasile? Da, eu vă schimb din noapte, de-a soarele, de-a întunecat. Și fac. Singurel, mă cu secure. Am găsit un copac. Nici. Un copac dărmat. Și m-am sărit pe ordină la copac și ăla. A stat, dar cum se braghea. Numai acesta toporul era cu mine. Dar nici nu avea nimic. Deci boca cu uizim era la dâns. Când auzeam un lucru, chiar să nu-mi interesat. Eu n-am pus. Ce tot ce stai acolo? Mă uite și tot camera. Scriți la dânsă, Vasile, eu și aici. Nici nu Vasile. Stai, ce interesant. Și meșule mai zici. Hai spune mai departe, interesant tare. Să... Nică. Nu-i și nu-i. Nu am eu toporul. Să vezi într-o pădure. O pădure dormită. Să mă sui cu ei. Dar cât poți să stai ca... Da, Ca vraghe. la 2 noiembrie, că poate că asta e o căldură foarte rău. Care căldură? Pe cum? Nu se se-a pășit. Așa am făcut inima, așa? Bine, mă gândesc de porci. La porci, gândi la... Porci! La ghingeri. Auză puțin? Și dacă pune... Dumnezeu, mamă, ori mă dovedește, ori... Nu știu cum, dar dacă e toporul, ar putea să... Iar... Nu. Adică am. Bine, bine, Nu, încă. Dar ce trebuie? Dumnezeu, mă. Plec în cap. Nu vezi. Când am văzut, da, tu poate că în noiembrie, noaptea e mare, băi, noaptea e mare, în noiembrie. Și cum văd că așa și, Doamne ferește, că n-am văzut eu cu dacă nu știam unde s-o iau încă, deci, dacă, mă rătășit, nu știu, băi, ce-a luat. După urmă, proaspătă, știi, care vine o încărcat. Testoare, mașină, care, băi, trebuie să ies la o marșă. Am mers. La 100 de metri, uite așa, trece o mașină albă. Treaba Matei. Opa! Parcă mi-au luat cineva de tine. Eu! Deci acolo nu mai urmesc nicăieri. Nu știu cum mașina ce și acolo să fie drum. Așa am luat-o. Ce am ajuns. Acum unde fui eu la dreapta, apoi eu spre Bamacria.
Că eu înspre ferma la Andrușă de sus. A, acum, noaptea asta? Nu, atunci. Noapte vrem! A, da. Ce fac? Că eu în stânga, că la dreapta n-am cum. Dar că eu la stânga, dar și cum să părușteni ăștia băruiți. În pădure care părușteni ăștia băruiți. Băi, că eu la stânga, cum așa? Că n-am ajuns. Unul ferma la Andrus la deal, am ajuns când la stânga. Maica Domnului, cred că m-a mai spus un sfânt lângă mine tot. Am trecut, am mai mers la fermă la Andrus și eram acasă. Cum mă socoteam ca acasă, știi? Că dacă am ajuns la fermă și dacă o eu la dreapta înspre ei. Andrus la vacă și Maxim, ne-am făcut fușii, ienică mă ajuns. ultima. Avem 5 lei. Dar dacă ajung în sat, 5 lei cu școală, durează. E biou nici nu. Dacă știți că iese un bar când ies, mai scurt, nu le la un prieten, eu, băi, de câte ora ce o ai, ce ai tu de băut? Dar ce vrea băi, zici? Băi, dă-mi, băi, 200 de grame. El a crezut că mie este 200. De-am 200 de grame. Nu mă pune într-un... O pus într-un crurnor, zice mare, o crurnor. Deci ce băi cu tine, băi? La început să-i povestesc, nu știu ce treabă. M-am chinuit toată noaptea și am dormit pe o crangă ca o pasă. Băi... Dar gen că tot la de acolo o răsăre foarte. Ei nici eu în are. Am mai fost acasă, Ileana plânge, se duce la pasa la fiica mea. Unde moșneagă, bre, unde moșneagă? Și asta rămas în pădure. Mi-a arătat și tu unul de ea. Ce faceți, bre, acum? Mulți-vă, camă calul și căutați moșneagă. O adus-l, ori așa, ori așa. Ori a dormit, ori... Așa o spus, nu, mă, calul. Pe unde s-o iei, dacă știi pe unde s-o iei, pe unde am luat-o noi, dacă ne-am rătășit. Oh, că nu v-a ajutat acasă, băi, băi, da, ești prin pădure, răscoleu, știi, unde moșneagă, băi, am făcut drumul. Când am venit acasă, m-am stat într-o cameră acolo, vine și mea cu pasa cu vasă, căruța. Vasile, ați găsit moșneagă? Nu am găsit babă. Așa-i spune babă, că nu... 14 ani trăiesc cu Ileana, nu i-o spus. Babă. Babă și moșneagă. Nu l-am găsit babă. Asta iar începe a plânge. Tu, Dumnezeu, ce-ați făcut, mă, pentru moșneagă? Dumnezeu, mă-mi așa. Nu ți-au pus 3 zile. Dar eu eram acasă. Când acolo el dus cum Ileana. Dus-o, mă, măcar luat-o șampan, luat-o sticlă de bere sau ceva și poate că s-a de un rezultat eu. Pasă începta plânge sticlă, începta plânge, dar bine s-a deglutit de acasă. Nu da nici pește mătale. La ce ai bani, să faci bani la noi? Da, asta să faci. Pune mâna așa. Dar să poate că la hrană, nu că aici acolo e zer, băi, și... Zer, noiembrie, 22 noiembrie, cum să zice zer? Tot ce tot. Ei, 25 noiembrie, păi acolo e plin. Și normal. Stăteam pe copacul și al carțânte, stăteam.
Berbere, târziu. Parchează ca o vragii. Atât au fost o fost. Dar joaca cu gin, cu asta era răgină. Era și bizboaca cu zine. Era răgină. Așa e. Au cămie? Îi. Când au dat puțin? Dau cu Da. toporul. Dau cu toporul, nici nu... Băi, noi pahare aveam, așa? Eu mă gândeam mai tare de pot și bine o să fac. Toarnă, nici. Că și în viață. Nici toarnă. În prim. Dacă sărnici și șeful la mine. Sărnici n-am. Aprindem o Primul e dată. meu. Și aprilie. Meu. Aici e meu. Hai povestești mai departe. E, și asta că